Păi, mamă. Așa. Florine, nu-i peste ochi. E aici jos. Că eu decid. Așa, bravo. Și cât trebuie să cu ele? Deci așa să citim prospectul. Să nu fie alterate. Nu. Deci prospectul zice să vă rog să faceți o de 4 ori în ritm cardiac. Deci o. Și eu? Da. O. Aha. Nu așa. Face Dar de ce să fac așa? Mama, asta scrie. Nu. Cum? Nu. Dar cum, frate? Iabadum. Iabadu. Nu iabadu. Iabadum. Iabadum. Murcârcâr. Mârcârcâr? Murcârcâr, mama. Murcârcur. Nu murcurcur, fai fată. Da cum? Murcârcâr. Murcârcâr. Valeu! Nu, asta trebuie să-ți faci tu. Mamă. Zi, valeu, tare. Văleu! Plecați după mine. Plecați după mine. Cine? Ridurile. Riduri nesimțite. Plecați după mine, riduri nesimțite. O să am ochi de domnișoară. O să am noi de domnișoară. O să am ochi de domnișoară. O să am ochi de domnișoară. Chiar dacă sunt bărbat. Nu e adevărat. Mamă, tu... Aici n-ai ce să... Mama, așa scrie!